O să vorbesc despre cele 5 cupluri care au fost în primele episoade și dacă o să mai fac un live și o să vorbesc și despre cuplul nou venit Simona cu Claudiu, pentru că sunt un cuplu foarte controversat, dar sinceră să fiu, mie mi se pare genul ăla de cuplu. El făcând și videochat, având și studiul ăsta de videochat, mi se pare că a prins o pasă de proastă, știi, și îl lasă să facă ce vrea și ea zice, da, ok, cu toate că ea pare super geloasă, e genul de persoană care, da, ok, ca să te țin lângă mine, îți accept chestiile, știi? Noi aici vorbim doar strict astrologic, nu judecăm probleme psihice, cu toate că o să fac analogie la anumite chestii, poate o să, dacă vi se pare prea mult îmi spuneți. Nu discutăm dinamica lor pentru că nu știm ce e în relația lor, nu știm ce traume au, nu știm ce vieți trăiesc, nu jignim, cu toate că o să încep aici să vorbesc strict doar de ceea ce am văzut la televizor și vorbesc de personajul care apare la televizor. Nu mă iau personal de nimeni, nu mă iau personal de familiile lor, de sănătatea lor, de nimic. Pentru că ei sunt oameni la fel ca și noi și la fel vă încurajez și pe voi să nu vă luați de ei. Să râdem la meme-uri, să facem mișto, să-i comparăm cu Clejanii, cu cine vreți voi, cu Mica Sirenă, dar nu ne ducem la ei să-i jignim. Pentru că să fii în acest moment în atenția publică și tu să fii un om care efectiv toată viața lui a fost nei ca nimeni și în acest moment să fii în atenția publică și să uită sute de mii de oameni la tine, este cel puțin un lucru care te poate distruge psihic. Și nu vrem să facem asta, vrem doar să analizăm astrologic, științifico-fantastic zodiile lor. Și o să vreau să încep, evident, cu cuplul care a plecat ca să scăpăm de ei mai repede, Robert și Bianca, care sunt un cuplu atât de controversat și oricât de mult am zice noi că ok, da, fiecare face ce vrea, băi, totul până la pisici, frate. Pur și simplu nu mi se pare normal. Nu știu care este adevărul, că i-a aruncat pe geam, Doamne ferește, că i-a dat cuiva, că i-a ascuns. Nu știm asta. Nu știm dacă a făcut asta pisicilor. Știm doar că poate a lăsat ușa deschisă, poate au fugit. Doar că eu vreau puțin să îi dau și prezumția de nevinovăție, pentru că într-un conflict două persoane sunt de vină. Dragii mei, scumpii mei, minunații mei, vă arăt din nou, fac mare să se vadă. Fac să se vadă bine și frumos. Cum vreți voi ca acești doi oameni să se înțeleagă când ei sunt pești și gemeni, oameni buni? Măi, oameni buni, voi știți ce înseamnă pești și gemeni? Înseamnă, uitați, peștii, aici sunt peștii, aici sunt gemenii, mă scuzați, aici sunt gemenii. Știți ce este asta? Asta se numește compatibilitate de 90 de grade. Ce înseamnă, Alexandra, această compatibilitate de 90 de grade? Această compatibilitate de 90 de grade înseamnă că cei doi, oriunde ar fi pe planeta asta, oriunde s-ar întâlni, ei o să facă haos. Ei nu o să se înțeleagă. Ei sunt aici să facă dezastru, să ardă tot 100%. Deci revenim. Compatibilitatea de 90 de grade arată că mereu între parteneri va fi dezastru. De asta îi vedem atât de evil la televizor, pentru că ei scot cel mai rău lucru. Nu este iubirea aia care te face să iubești, să vezi steluțe. Ei doar, tot ce știu să facă este să se înciontească, uite așa, pam, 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 pam. Dar în același timp, niciunul nu este luat de val, dacă observați, adică ei sunt foarte, ei singuri, sunt foarte liniștiți. Ați văzut, de exemplu, l-ați văzut pe Robert cu Larisa. Foarte chill, foarte ok. Ați văzut-o pe Bianca cu Eric, cu toate că și el e pești, dar vorbim mai încolo. Foarte chill, foarte relaxat. Dar într-o relație, la fel, dacă copilul, pisica e copilul, dacă tu pui mai multă iubire copilul și îți neglijezi soțul și ajungeți la divorț, ajungeți la frustrări. Exact același lucru e și cu pisicile. Și da, dacă era vorba de un copil, Doamne ferește, că nu-l dădeai la altcineva.
dar fiind pisică și probabil că el nepunând atât de mult accentul pe chestia asta, a zis ok, eu vreau să fiu cu tine, vreau să fac o relație ok cu tine și o să fac acest lucru dacă tu nu mă asculți, nu mă auzi, nu mă vezi. Pe de altă parte, o avem pe Larisa, că vorbeam de Robert, care, ia uitați Larisa. Larisa e fecioară. O să dau puțin imaginea la o parte ca să vedeți o chestie foarte interesantă. Peștii și fecioara sunt zodii oglindă. Păi ia uite, dacă trag o linie de la pești la fecioară, e o linie dreaptă, după cum puteți să observați. Adică ele stau, nu vrea, lăsați așa, ele stau față în față. Femeia fecioară este o femeie care atrage fără să facă nimica. O femeie fecioară este o femeie care pur și simplu stă așa, popușă, și toți bărbații o vor. Chiar dacă este o fecioară, Larisa fiind zodia oglindă, vedeți aici că linia asta, zodiile stau față în față, această zodie oglindă înseamnă că ei doi sunt suflet pereche. Se numește compatibilitate suflet-pereche. Pur și simplu, ei doi nu au cum să nu se atragă unul pe celălalt. Ați văzut-o. Când nu a ales-o la date pe Larisa, că a avut un date fără Larisa, ea nu s-a supărat. Ea pur și simplu a continuat să se apropie romantic de el. Pare că nu o deranjează evenimentul morbid în puii mei cu pisicile Biancăi. Mai ales că ei, chiar dacă atunci când s-a văzut Bianca cu Robert a fost un bonfire foarte stupid, mi se pare mie, pentru că au stat foarte puțin și nici măcar nu s-au uitat în ochi. Într-un conflict, niciodată nu este unul de vină. Și nu mă înțelegeți greșit, că da, ca mamă de pisici știu că e dureros. Mă, fată, dar de ce ai mai stat cu el? Că-ți place. Îți place să-l torturezi, că compatibilitatea de 90 de grade te face foarte... Îți place să stai în tensiune, ești gemeni, ai nevoie să ții mintea ocupată. Ea nu e ușă de biserică și ați văzut că nu e ușă de biserică. Este un pick-me suprem, dacă ați observat. Este foarte pick-me, se victimizează și se dă de ceasul morții, că parcă nimeni nu suferă cum suferă ea. Tu, în momentul în care ai văzut că ți-a aruncat pisicile, da, suferă, grieve your loss. Bă, dar dă-l afară din casă. Dă-l afară din casă. Sună la protecția animalelor. De ce n-ai zis nimica? De ce n-ai făcut nimica? Că-l iubesc, că vai... Cum îl iubești? Că tocmai tu ai zis că te înșela, că vorbește cu altele, că l-ai prins, că nu știu ce. De ce ai mai continuat relația? Să-l testezi pe insulă, să văd dacă chiar așa e. Mă, omul ți-a aruncat pisicile pe geam și ai văzut că vorbește cu 70 de femei din ce tu ești plecată. Crezi că insula te va ajuta pe tine să realizezi că e bărbatul care îți trebuie? Hai pe bune, nu te mai minți, fata mea. Nu te mai minți, zi direct că ai vrut să cunoști alți bărbați frumoși și poate plecai și cu unul acasă. Că am văzut cum îți fugeau ochii după Eric. Adică, Robert, da, a făcut o chestie foarte gravă. Dar chiar este 100% vina lui? Pentru că, permiteți-mi să nu o cred pe ea 100%, pentru că Robert, dacă îl vedeți, are multe poze cu animale pe Instagram. Chiar vă rog, că și așa stați îi urmăriți. Are multe poze, are cu căței, am văzut și cu o pisică odată la un story. Are foarte multe chestii, se vede că e iubitor. Dar la fel, nu uităm că compatibilitatea de 90 de grade scoate cel mai rău din om. Mai ales la ei doi. Și automat că el ca bărbat pești, bărbatul pești vrea iubire, vrea atenție, vrea misticism, vrea romantism. Un bărbat pești, dacă nu stai și îl pupi toată ziua și nu-l iei așa și îl mângâi și zici, of, ce te iubesc, ce minunat ești, ce așa, dacă nu-l iei de obrăjor și nu-i faci asta, ăla nebunește. Bărbatul pești are nevoie de iubire. Toți bărbații despre asta, atenție. De asta zic, dacă nu-l ciuciulești, nu-i oferi iubire și pui iubitul tău pe locul 7, după pisic, muncă, nu o să mai rămână lângă tine. Mai ales zodiile de apă. Bărbații zodiile de apă sunt super disfuncțional emoțional. Iar tu ai pus niște pisici pe primul loc. Nu zic să nu le pui. Și eu îmi pun pisica pe primul loc dacă ar fi ceva. Dar când ai un bărbat
incapabil emoțional și ai și zis că are niște probleme cu părinții și whatever, sau confund eu, nu îl faci să se simtă pe locul 2. Pentru că un bărbat de apă, dacă se simte pe locul 2, înnebunește, devine de lulu. Că și așa ei sunt de lulu și sunt stare să facă multe. Și da, ajunge să facă și crimă. Îmi pare foarte rău să spun asta, dar ăsta este adevărul. Că ea zice că e capabilă de o iubire mare, că vorbea cu Eric și l-a emoționat pe Eric. Că eu sunt capabilă de o iubire atât de mare și atât de luminoasă și l-a făcut pe Eric să plângă că un alt bărbat pești care este impresionat de vorbele gemenilor, că asta e de ei, vorbe. Dar la fel puteți să observați o chestie foarte interesantă care o să se repete ăsta pe parcursul streamului. Tiparele. Eric, bărbat pești. Bianca n-a ieșit. Bianca îi place să manipuleze, îi place să fie tipa asta care eu fac, mamă cât muncesc eu, mamă ce femeie sunt. Și unde s-a dus? Tot la un bărbat pești, pentru că ea nu s-a vindecat de Robert și ea nu o să se vindece de Robert. Până nu îl iartă pe Robert, că ea zice că l-am iertat, nu l-a iertat. Până nu îl iartă pe Robert și nu acceptă că a fost un impas în viața ei acel bărbat și nu îl uită, ea nu o să fie liniștită. Într-o relație toxică, cel mai greu nu e să pleci de lângă el, e să-ți schimbi tiparul. Și tiparul este, cum vedeți, la insula iubirii foarte, foarte, foarte des întâlnit aici.